eu am întrebat oameni din diverse domenii și toată lumea a auzit de tine. Ai putea candida la primărie, jur. Ușor. La câte lume a auzit de tine. Probabil că doamnele m-ar vota. În mod cert. Probabil doamnele m-ar vota. Tu încerci sau reușești să-ți înțelegi clientele? Da. Da. Eu propun să faci un nou curs, sincer, pentru că ești primul bărbat de care știu eu care înțelege femeile. Deci, pe bune. Trebuie să o întrebăm și pe soția, nu știu dacă... Mă rog. Ceva și pe ea în emisiune. Eu crezi că e cea mai importantă talentul, pentru că trebuie să existe talent, sau munca? Munca. Sincer, munca e 80% este munca. Dragilor, trebuie să vă spun că aici aveți cel mai mare fan al Star Wars din lume. Deci, până și telefonul îi sună ca și muzica din Războiul Stelelor, ca și main team-ul din Războiul Stelelor. Da, când mă sună soția, atunci e... Vader, știi? Marșul Imperial. Da, Dark Side. Lordul Sith. Înseamnă că avem doi Lord Sith în Arad. Eu l-am mai întrebat și pe un politician arădean, europarlamentar, de altfel dacă el este împăratul Palpatine. Nu mi-a răspuns, doar a râs. Și din momentul ăla nu m-am mai simțit deloc bine. Deci, mă înțelegi? N-am înțeles niciodată de ce nu le-a plăcut de Jar Jar Binks. Nu. Mie îmi place de Jar Jar Binks. Mă amintește de niște oameni pe care îi cunosc, care nu fac rău nimănui. Da. Uite, apropo, zici că nu se... Dar uite ce am primit, tot de la... Uite, de acum nu de mult am primit de la... Tot de la soție, da? Uite-te aici. Da, asta înseamnă să te iubească. Darth Vader, Mandalorian și Baby Yoda. Mandalorian e unul din preferații mei. De fapt îmi place Boba Fett foarte mult pentru că îmi place Boba Fett. Chiar acolo am o poză cum stau eu sub Alien, sub acea coafură. Da, e foarte interesant că ai făcut coafura, de fapt ai replicat prin păr una din marile reușite ale lui Giger, H.R. Giger, un foarte mare pictor și creatorul lui Alien, by the way. Cum i-ai face freza lui Chewbacca? El e cam lăliu, așa. Pe mine este foarte bine. Este foarte bine așa cum e. Asta este o întrebare bună. Da, este foarte bine așa. Poate aș mai... poate, într-adevăr, cum este acum la modă, ca vârfurile de la Chewbacca... Nu, sunt un pic roase. Nu, să fie un pic mai deschise. Fiindcă acum se poartă oricum niște meșe mai deschise spre vârfuri. Un fel de, îi zice, un fel de root shadowing sau baleaj, când vârfurile sunt mai deschise. Ceva de genul m-aș duce. Bun. Deci aș putea să schimb și acolo. După părerea ta, care e cea mai proastă freză din Războiul Stelelor? Toate. Bine, hai să mergem mai ușor. Ce greu e. E foarte greu așa. Care e cea mai proastă? Lui Darth Vader. Că n-are păr. El n-are nici piele pe și anume după ce și-a dat jos... Hai să-ți spun părerea mea. Luke Skywalker. Deci Luke Skywalker are o freză, chiar dacă nu e rea, e super enervantă. Are freza aia de frate. De-aia se pupă cu Leia. Deci au ajuns acolo. Zici că sunt Arkansas. De prea frumos. Sau de prea... Da, el era frumușel. Da, dar atunci probabil asta te deranjează un pic de freza asta ușor. Mă deranjează acel pătrat, nu știu. Iar vouă, dragilor, vă spun, dacă de pe acum ne revedem și vă repet că vă aștept în fiecare marți seara la TV Arad la 6:30 seara, deci nu chiar dimineața, la o cafea cu Bazil. Pe net veți vedea emisiunea în integralitatea ei și ce să vă spun eu, exact cum îmi termin toate celelalte emisiuni pe televiziune, sunt Bazil Mureșan și sunt absolut extraordinar. Vă mulțumesc, ceau, ceau. Forța să fie cu voi. Forța să fie cu voi.